După 2 săptămâni de libertate, cel de-al doilea deținut, care a evadat dintr-un penitenciar din Timiș, a fost reținut de polițiști. Acesta a evadat în urmă cu aproximativ 2 săptămâni împreună cu un alt deținut care a fost prins a doua zi după ce a evadat. De ce ai fugit de la punctul de lucru? Unde te-ai ascuns până acum? Ce făceai la voi? Unde vrei să mergi? Bogdan Gavril, în vârstă de 25 de ani, a fost prins de polițiști la aproximativ 60 de kilometri de locul de unde fugise în urmă cu 2 săptămâni, într-o fermă de oi dintr-o comună din județul Timiș, unde tânărul se angajase ca ajutor de cioban. Acesta a fost încătușat și adus la sediul poliției pentru audieri. În urma activităților specifice, polițiștii timișeni și cei din cadrul Direcției Operațiunilor Speciale, Inspectoratul General al Poliției Române, au depistat un tânăr de 25 de ani, care evadase de la un punct de lucru al penitenciarului Timișoara. La momentul în care a evadat, bărbatul executa o pedeapsă de 1 an și 8 luni pentru furt, din care mai avea de executat doar câteva luni. Acum acesta riscă o pedeapsă de până la 3 ani de închisoare pentru fapta sa. Pe numele acestuia a fost întocmit dosar penal subiect săvârșirii infracțiunii de evadare, acesta fiind încarcerat în penitenciar pentru executarea pedepsei. Cei doi bărbați au dispărut în urmă cu aproape 2 săptămâni de la un punct de lucru al penitenciarului Buziaș. Gardienii, polițiștii și jandarmii au scotocit mai multe zone de pădure și drumuri laterale aflate între Buziaș și Lugo și au instituit filtre pe drumurile din județ în căutarea lor. Primul dintre fugari a fost capturat a doua zi după evadare la aproximativ 20 de kilometri de la locul din care a dispărut. Bărbatul în vârstă de 36 de ani executa o pedeapsă de 7 ani de închisoare pentru crimă după ce împreună cu un complice a bătut un bărbat până l-a omorât. În momentul în care a evadat, acesta executase deja aproximativ 4 ani de închisoare. Unde te-ai ascuns până acum? Ce făceai la voi? Unde vrei să mergi?